Bună ziua! În descrierea videoului anterior am precizat că principiul fundamental al sexualității feminine este contrazis de două cazuri de excrescențe psihopatologice, respectiv exhibiționismul și mai ales dublarea lui, mai ales ninfomania, care sunt tulburări ale libidoului. Și după cum în cazul tulburărilor libidinale tipic masculine se contrazice principiul de bază a sexualității masculine, și în cazul ăsta ninfomania contrazice principiul selectiv al sexualității feminine, respectiv atașamentul, emoționalitatea, încrederea și alte lucruri care o fac pe femeie să se deschidă sexual față de partenerul ei. În cazul ninfomaniei se contrazice acest principiu în sensul că femeia cu ninfomanie are atracție pentru bărbați străini necunoscuți. Deci nu confundăm ninfomania cu hiperapetitul libidinal, care uneori se întâmplă și la femei, de obicei se întâmplă la bărbați, dar se întâmplă și la femei, și care se mulează în principiu pe logica sexualității feminine, adică pe atașament, pe încredere, pe previzibilitate și alte lucruri. Da, dimpotrivă, în cazul ninfomaniei, dar și exhibiționismului, comportamentul sexual vizează persoane necunoscute și, practic, principiul ăla al selectivității este năruit. Toate tulburările irreversibile ale libidoului masculin presupun exact contrazicerea principiului ăsta a fecundării femeilei, în sensul că cea mai importantă parte a acestui proces este evitată cu predilecție de majoritatea tulburărilor libidoului masculin. La femeie există astea două, exhibiționismul, care este 50% ninfomanie, și ninfomania propriu-zisă, care se manifestă în felul pe care vi l-am descris. Deci nu confundăm cu hiperapetitul sexual, că la un moment dat există un banc în care se face confuzia asta și majoritatea oamenilor fac confuzia asta pentru că nu au pregătire în domeniul psihopatologiei, și că la un moment dat o doamnă se duce la medic și se plânge: domnul doctor, domnul, am o problemă, știți, dar mi-e cam rușine să zic. Haideți, domnule, ziceți că eu sunt profesionist, am întâlnit o grămadă de cazuri, nu mă surprindeți cu nimic. Păi știți, nu mi-ajunge soțul. La care ăsta răspunde: păi, luați-vă amant. Păi știți, am unul, dar nici ăsta nu mi-ajunge. Păi luați-vă unul. Păi mai am unul, dar nici ăsta nu mi-ajunge. La care răspunde: da, doamnă, păi aveți ninfomanie atunci. Și la care răspunde: da, domnul doctor, scrieți asta în diagnostic, că bărbatul meu zice că sunt puncte. Într-adevăr, și ninfomania și hiperapetitul sexual feminin se pretează pe cea mai veche meserie din lume, despre care am zis videourile anterioare, însă cu un mare cost. Spuneam acolo în videourile anterioare că pentru o femeie normală care nu are ninfomanie, compromisul ăsta o duce la o anumită anulare a unui moment foarte important în relațiile intime, pe care nu l-am numit și nici acum nu o să numesc, ca să nu risc să mi se dea video jos de pe platformele de sharing video. În cazul ninfomaniei, ea există tocmai, deci satisfacția aia de care vi-am spus, aia de câteva zeci de secunde, în jur de un minut, așa, apare tocmai pentru că femeia face compromisul ăsta care ar fi total inacceptabil pentru o femeie normală care nu are tulburarea respectivă. Deci ar fi imposibil pentru o femeie normală să aibă satisfacția aia într-un astfel de context. Și iarăși facem o mică diferență cu anumite gânduri recurente de ninfomanie pe care unele persoane cu mentalitate tradiționalistă, obsesional-compulsivă, le au. Dar și ele, dacă ar pune în act
ideile respective, obsesionale, nici ele nu ar avea satisfacție. Deci la ele se manifestă numai ideatic, numai la nivel de minte, par așa niște gânduri impuse cumva din afară, împotriva cărora ele luptă. Dar dacă ar pune în act, n-ar avea niciun fel de satisfacție, dimpotrivă, tocmai pentru că luptă mereu cu gândurile astea recurente, ele nu au satisfacție în viața intimă, pentru că inclusiv atunci, în momentele alea, le vine în minte astfel de imagini, astfel de idei și evident că nu se pot deschide suficient emoțional față de partener. În cazul ăsta, cel mai bine ar fi psianaliza, fac o mică paranteză, așa cum am zis în primele videouri ale acestui canal. Dar dacă nu sunt bani, și mă aștept să nu fie bani, și persoanele sunt suficient de inteligente, se pot duce la bibliotecă să citească cărți despre psianaliza obsesională, compulsivității obscene. Și, mai ales dacă știu limbi străine, limbi de circulație internațională, sunt o grămadă de cazuri, de studiu de caz făcute de psianaliști și de acolo poți să înveți și să aplice pe propria lor piele. Nu mai insist acum. Închid paranteza. Ce aș mai vrea să zic? Că astea sunt singurele cazuri în care, într-adevăr, cea mai veche meserie de lume se pretează, însă cu un mare conflict interior. Pentru că, pe moment, într-adevăr, satisfacția există pentru ninfomane, însă, în perioada când nu se află în relație intimă, persoanele respective suferă enorm. Și de asta, până la urmă, se ajunge la complexul Maria Magdalena, adică a fostei femei ușoare, să zic așa, care devine sfântă dintr-o dată, adică nu mai are niciun fel de libido, pare. El există cumva, dar numai că este suprimat de data aia exact de maternitate și de feminitate, care până atunci a fost ea suprimată de către tendințele astea ninfomaniace. Deci, iată că ăsta este a doua mare problemă a practicării cele mai vechi meserii din lume și pentru femeile cu ninfomanie și sunt multe astfel de cazuri. O să zic și altele în videourile ulterioare. La revedere!